Maxi Defense and Aerospace se desfășoară azi la Roma Aerobăneasa. Peste 400 de producători de echipamente și tehnică militară din circa 30 de state membre sau partenere NATO sunt prezenți la eveniment. Dar, de departe, vedeta expoziției este un F-35, cea mai avansată aeronavă de luptă din lume. Printre invitații oficiali se numără și premierul Marcel Ciolacu, dar și Nicolae Ciucă. Iar Cornel Chitucea se află și el la Romaero și ne aduce detalii despre ce se întâmplă acolo. Cornel, te ascultăm! Bună dimineața, Gabi! Bun găsit, doamnelor și domnilor! Astăzi începe cea mai mare expoziție la nivel internațional de securitate și apărare. Vorbim despre o expoziție care aduce peste 300 de delegații din domeniul apărării și securității din toate continentele lumii. Pe de altă parte, vedem că la această manifestare de pe platforma Romaero Băneasa, alături de companiile expozante, vor fi și acești 300 de delegați de la nivel înalt din 55 de state, vă spuneam, de pe toate continentele lumii. Pe de altă parte, vedem că vedeta evenimentului, cum spuneai și tu, Gabi, este aeronava F-35, cea mai avansată aeronavă din lume. Ea va fi prezentă aici totodată. Tot la această ediție va fi prezentă și singura femeie care pilotează sub formă de teste această aeronavă F-35. Pe de altă parte, vedem că prezența la eveniment vor fi și Marcel Ciolacu, dar și Nicolae Ciucă. Acum mergem și noi să vedem acea aeronavă și revenim cu imagini de aici, din Băneasa.